Și cuvântul a schimbat toate lucrurile. Dacă cuvântul lui Dumnezeu nu-i poate schimba pe oameni, nimic nu-i poate schimba. Dacă cuvântul lui Dumnezeu nu poate atinge Duhul nostru, nimic altceva nu poate atinge. Și sufletescul cu siguranță nu are niciun rost acolo și nu are nicio valoare. Apoi, apropiindu-ne mai mult de noi, s-a mai întâmplat ceva. Știți, toată simbolistica aceasta are importanța ei și trebuie să luăm aminte la ea. V-am spus că a apărut amvonul și predicarea cuvântului. De vreo 30 de ani încoace, în lumea vestică și acum în România și la noi, știți ce s-a întâmplat în întâlnirile noastre de cult? A dispărut amvonul. A dispărut amvonul și a apărut, știți ce? O scenă. A apărut o scenă. Asta e realitatea, uitați-vă prin biserici. Amvonul a fost dat la o parte și a apărut o scenă. Cel care până atunci predica cuvântul lui Dumnezeu, acum mai degrabă este unul care creează o atmosferă în biserică, un fel de actor, da, un fel de actor, cu microfonul în mână se plimbă încoace și încolo și creează atmosferă. Nu se mai pune accentul pe cuvântul lui Dumnezeu. Amvonul a fost dat la o parte, a apărut scena. Ce reprezintă asta? Înseamnă că oamenii vor să se simtă bine și nu mai sunt interesați de adevărul lui Dumnezeu, ci doar ei vor să aibă un moment fain acolo, în întâlnirile lor. Cuvântul lui Dumnezeu nu se mai predică. Dacă înainte câte o predică, când vorbim de trecut, vremea trezirilor durea și 2 ore, sigur era Duhul Sfânt, că poate să fie 4 ore și să te omoare, sau o jumătate de oră să te omoare. Dacă acum nu se mai predică cuvântul, în vest 10 minute, 15 minute că oamenii obosesc și nu mai pot primi. A fost scurtat tot mai mult timpul predicării, cuvântul predicării a fost scurtat și a crescut timpul dedicat sufletului. Numai că și cuvântul care mai este predicat este tot sufletului direcționat și nu Duhului. Și a apărut distracția, a apărut muzica, au apărut lucrurile acestea care nu mai au nimic de a face cu închinarea în Duh. Totul e sufletesc, totul este sufletesc. Frați și surori, ne-a inundat sufletescul, e dezastru, e teroare, e o ciumă a sufletescului prin adunări. Nu mai are de a face cu Duhul. Omul este foarte capabil, omul știe cum să facă, cum să creeze atmosferă. V-am spus, a venit scena, s-au închis, s-au tras draperiile la geamuri, au apărut luminile, a apărut fumul. Totul este sufletesc. Totul este sufletesc. Eu bat jocură la adresa închinării, eu bat jocură la adresa lui Dumnezeu. Nu mai vorbim de pocăință, nu mai vedem lacrimi de pocăință. Predica Jonathan Edwards în Marea Trezire din America, 1742 încolo, și are o predică și acum e cunoscută că s-a scris: păcătoșii în mâinile unui Dumnezeu mânios. Tremurau oamenii în adunare, se țineau de stâlpi, cum avem și noi stâlpi, se țineau de stâlpi din adunare, că așa descria flăcările iadului, cu așa putere de la Duhul Sfânt, încât ei vedeau efectiv flăcările iadului sub picioarele lor și se țineau de stâlpi din biserică să nu cadă în iad. Astăzi să nu mai faci așa ceva, să nu mai vorbești despre iad, să nu mai vorbești despre pedeapsa lui Dumnezeu, că îi ofensează pe creștinii formali, pe creștinii sufletești care vor să se distreze. S-a pierdut. S-a pierdut închinarea în Duh și în adevăr. Frumusețea simplității nu mai există. Nu mai găsești decât rar și dacă te chinui mult și o cauți mult. Nu mai găsești. Aproape toate lucrările se fac în suflet, pentru stârnirea sufletului. Azi nimeni nu mai vrea doctrină. Asta e o altă mare problemă. Astăzi nimeni nu mai vrea cunoaștere. Astăzi toată lumea vrea să se simtă bine. Gândiți-vă, totul e sufletesc. Totul e sufletesc. 100%. Sunt biserici în care 100% e sufletesc. Se citește din cuvânt, dar se predică sufletesc. Pentru suflet. Se cântă cântări, dar sunt făcute pentru suflet. Totul e sufletesc. Te duci într-o adunare și nu găsești nimic care să atingă Duhul. Și asta este o mare durere și o mare tristețe. Și pentru Dumnezeu și ar trebui să fie și pentru noi. Am citit din Pavel, vă aduc aminte ce zicea el, tot în